Oh, bună dimineața! Bineînțeles că m-am gândit să public un alt videoclip. Ca și așa la dracu am avut 40 și ceva de vizualizări la celelalte două, deci m-am gândit că așa cum ratingul de vizualizare este atât de crescut, am zis că hai să mai public încă unul. Bineînțeles că astăzi m-am gândit să discut despre pițipon, ceala ieftină de România. În primul rând, nu știu dacă aș cunoaște sensul cuvântului pițipoancă, dar stai că mi-a stat un floc de păr în sus, așa, să par mai inteligent, nu că n-aș fi. În primul rând, nu știu dacă aș cunoaște sau nu sensul cuvântului pițipoancă. Băi, fato, care te uiți la mine, că-s frumos. În primul și în primul rând, ca să fii piții, trebuie să ai mult roz pe tine. Așa, de cultură generală, rozul dă bine. Ca mine. Într-o altă ordine de idei, trebuie să fii capabilă să porți niște fake-uri, că doar originale n-are mătaban să-ți cumpere. Bineînțeles. În al treilea rând, trebuie să știi, draga mea, când ieși în oraș, să bei o cafea. O ceașcă de cafea. Că de ceai, ce-o fi ăla. Într-o altă ordine de idei, să fii pițipoancă. E atât de simplu. Îți pui, dragă, niște toace de alea de 10 cm, îți pui poșeta aia luată de la 3 lei bucata și defilezi ca frânta prin mall, dragă. Și te mai duci și la cafeneaua aia din colț, cu mese afară, ca să te vadă toată lumea. Exact. Și, dragă, îți mai iei și telefon iPhone, că doar credit n-ai pe el. Dar cauți cafenele cu VLAN sau Wi-Fi gratuit. Să poți, dragă, să-ți dai check-in pe Facebook. Nu de altceva, dar trebuie să știe și Coana Jana din Facebook-ul tău unde ești la ora asta aterizată, că ești în mall, dragă, la cafea. Și mai pui și poză cu ce mănânci sau ce bei, că de să-i faci în ciudă vecinei sau vecinului. Pe de altă parte, după ce termini cu cafeaua de mall, te gândești că vine sâmbătă, să ieși în club. Știi, îți pui rochia aia care ai avut-o și la Revelion anul trecut și îți mai împopotonezi pe ea o treanță, o cârpă. Și spui după aia, vai ce rochie dragă și frumoasă mi-am luat, e scumpă foc. Și geanta aia care o ai împrumutată de la colega de cameră sau de bloc, că doar poate nu e studentă să stai la cămin, încerci să o atârni așa la subțioară, de parcă ai atârna sapa când plecai pe câmp să plăcești porumbilul mătamare. Și după aia te duci în club cu o fustă mai să-ți iese din cur jumătate afară. Da, mi-a venit câinele, dar a plecat. Și ai aterizat în club. Bineînțeles că privirea ta este catastrofală. După vreun boșoroc o dracu singur sau vreun grup de boșoroci. Să te bagi în seamă, mai să te duci să te faci că-ți cade Red Bull-ul pe jos și te apleci să ți se vadă găoaza. Că poate agă ceva în seara asta și pe vreo unul cu vreun Merțan sau pe un BMW. Și uite așa, ești în club, te țopăi toată ca o maimuță, când în stânga, când în dreapta, când pe sus, când pe jos, mai umbli și evaziv cu un Red Bull în care dracu știe dacă mai e ceva în el. Nu și arăți la toată lumea că tu ești o divă. A cui divă? A lui mama, a lui tata, a cui fata mea. Și uite așa ți se etalează cuvântul de pițipoanca. Și uitasem să spun că nu știu, dragă, dacă aș aduna toate soalele, bulendrele de pe tine, nu știu dacă aș însuma 1.000.000 sau 100 de lei noi.
Și bineînțeles că după asta, a doua zi, după ce ți-ai dat ca strâmba check-in peste tot unde te-ai dus toată noaptea, că poate tu ai fi dus pe jos, sau poate cine știe, ai fi găsit vreo prietenă proastă cu mașina să te plimbe prin tot orașul și să te mai pui și pe 25h.ro, să umbli în toate cluburile, să te vadă lumea că ai fost în 3-4 minimum. A doua zi te face vazivă și obosită, că ai petrecut până la 5, 7, 8 dimineața, ca maimuța te-ai cățărat prin lianele cluburilor. Dar pe de altă parte, și pițipoancele au un rol pozitiv în viața noastră. Ne amuză. Relatarea pe care am făcut-o timp de 5 minute și care cred că ai avut suficientă răbdare să mă asculți, s-a datorat experienței mele pe care o am prin a merge prin diferite cluburi și prin a vedea ce se întâmplă și cum sunt fomeile împopoțonate și îmbrăcate, dar totuși mă bucur foarte mult că rasa asta a pițipoancii s-a mai dus așa un pic de pe fața pământului, sau poate s-a accentuat. Oricum, eu vă mulțumesc frumos pentru că mi-ați suportat critica, așa ca să-i spun, și oricum nu aduc nicio ofensă nici unei fete, nici unei femei, dar dragă, dacă ești o piții, nu mai semnaliza de la o poștă, că e suficient să vadă lumea, de la încălțările alea luate cu 10 lei, sau pantofii lui Mătamare, în care ei mi-ai îmbunătățit tu. Bun. Să fiți sănătoși, să aveți o săptămână frumoasă, ușoară, liniștită și tot ce vă doriți voi. Vă spune Coco, lasă dragă că sunt destule piții pe aici pe acolo. Hai v-am pupat, pițiile mele.